V-aș invita să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu la Evanghelia după Matei, capitolul 28, și vom citi începând cu versetul 16. Pagina în Sfânta Scriptură 961. Cei 11 ucenici s-au dus în Galileea, în muntele unde le poruncise Iisus să meargă. Când l-au văzut ei, i s-au închinat, dar unii s-au îndoit. Iisus a apropiat de ei, a vorbit cu ei și le-a zis: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ, duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Ne închinăm Domnului. Tată iubit, îți mulțumim pentru că ne-ai descoperit prin cuvântul Tău că din veșnicie ne-ai avut în planul Tău și am fost pe inima Ta. Îți mulțumim pentru că la împlinirea vremurilor L-ai trimis pe Domnul Iisus Hristos, singurul Tău Fiu, pe Cel pe care L-ai iubit din veșnicie și cu care ai împărtășit aceeași slavă. Îți mulțumim că El a luat chip de rob, s-a întrupat și a plătit pentru toate păcatele noastre. Când ne uităm la jertfa Lui, Doamne, suntem cuprinși de uimire și dorim ca viața noastră să arate contemplarea pe care o avem în fața acestui sacrificiu minunat. Îți mulțumim pentru Duhul Sfânt care ne descoperă cuvântul Tău inimilor noastre, care ne descoperă frumusețea Domnului Iisus Hristos, care ne călăuzește în fiecare zi. Ne rugăm într-un mod special, Doamne, ca în aceste momente Duhul Tău cel Sfânt să ne dea acea ungere care ne învață toate lucrurile, să ne lumineze. Dorim ca Duhul Sfânt să fie acela care să ne împuternicească să împlinim cuvântul Tău. Dorim ca Duhul Sfânt să fie acela care să folosească această sabie cu două tăișuri, să străpungă inimile noastre. Și, Doamne, acolo unde este nevoie de schimbare, de transformare, Tu să faci această schimbare și transformare. Știm că prin firea noastră suntem rezistenți la schimbare. Prin firea noastră suntem rezistenți la mustrare, Doamne. Prin firea noastră suntem rezistenți la dependența de Tine și vrem să fim autonomi și independenți. Ai milă de noi în seara aceasta, Doamne. Te rugăm așa de mult ca tot ceea ce va fi spus să fie spus din cuvânt, prin Duhul Sfânt. Tot ce vine din firea mea, Doamne, doresc să fie dat la o parte și Tu să mă folosești, Doamne, pentru slava și gloria numelui Tău și pentru bunăstarea spirituală a adunării din locul acesta. Fie ca Tu să-Ți iei glorie și slavă din tot. Amin. Vă invit să reocupați locurile. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru această oportunitate extraordinară să vă slujesc din cuvânt. Cred că este cea mai sacră responsabilitate care este dată făpturii omenești sub pământ. Mulțumesc fraților păstori care mi-au permis acest lucru în această seară. Avem un text extraordinar de frumos înaintea noastră, ca toată Sfânta Scriptură. Este un pasaj important pentru că este climaxul Evangheliei după Matei. Tot ceea ce s-a spus până în punctul acesta, toate evenimentele descrise, sunt construite, sunt prezentate de Matei sub inspirația Duhului Sfânt pentru a ajunge la punctul acesta în care această mare misiune, acest mare plan al Domnului Iisus Hristos este lăsat pe umerii ucenicilor. Vreau să vă menționez întreagă câteva evenimente cruciale din Evanghelia după Matei pe care se construiește acest pasaj. De exemplu, avem în anumite pilde, spre sfârșitul Evangheliei după Matei, prezentate de Domnul Iisus Hristos, anumite acte simbolice chiar, prin care Domnul Iisus Hristos arată foarte clar că împărăția va fi îndepărtată de la poporul Israel. Și cu siguranță lucrul acesta a sunat foarte ciudat pentru poporul Israel, mai ales că ei se considerau poporul lui Dumnezeu și erau poporul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos, Hristos care vorbește de la Dumnezeu, insuflat prin lucrarea specială, infailibilă a Duhului Sfânt, comunică lucrul acesta, că împărăția va fi luată de neamul acesta și va fi dat
altor neamuri care vor aduce roadele cuvenite. De asemenea, în pasajul acesta, Domnul Iisus Hristos se prezintă pe sine ca rege încoronat. Toată Evanghelia după Matei vorbește despre Domnul Iisus Hristos ca împărat, care are o împărăție pe care vine să o instaureze, și acum Hristos vorbește despre sine ca unul care este acum înviat și a primit toată puterea de la Tatăl. El își va lua în stăpânire împărăția lui, este încoronat ca rege. De asemenea, avem descris în Matei capitolul 26 instaurarea noului legământ. Dumnezeu oprește, da, oprește din valabilitate vechiul legământ și instaurează noul legământ. Vorbește despre un sânge în care avem iertarea păcatelor. Și pe baza acestui nou legământ se dă o evanghelie, o constituție a noului legământ care trebuie proclamată până la marginile pământului. Doar pentru că există acest nou legământ. De asemenea, Domnul Iisus Hristos în Matei capitolul 16, Matei capitolul 18, vorbește despre înființarea bisericii. Dacă vechiul legământ a încetat, dacă poporul Israel până la împlinirea numărului de plin al neamurilor, poporul Israel este scos într-un fel din planul lui Dumnezeu, cum va lucra Dumnezeu? Și Domnul Iisus vorbește despre o biserică pe care El o instaurează, El este capul bisericii, regele bisericii, o biserică pe care porțile locuinței morților nu o vor birui. Și această biserică se extinde de la evrei către toate neamurile, o lucrare deosebită a lui Dumnezeu. Aceste evenimente stau la baza acestui pasaj. De asemenea, acestea sunt ultimele cuvinte ale Domnului Iisus Hristos. Și ele sunt deosebit de importante pentru că Domnul Iisus Hristos vrea ca ele să rămână ca o amprentă pusă pe sufletul nostru. El vrea să pună aceste cuvinte pe sufletul nostru ca o amprentă, pe inimile noastre. Să rămânem și noi în minte după citirea Evangheliei după Matei cu aceste cuvinte. Hristos vrea, în lumina tot ceea ce am înțeles despre El, despre persoana Lui, despre lucrarea Lui răscumpărătoare, despre programul Lui în viitor, despre planul Lui în viitor, vrea să rămânem cu aceste cuvinte, să ne ducem în toată lumea și să facem ucenici din toate neamurile. Și deosebit de important pentru noi astăzi, când avem atâtea culte, piața religioasă este atât de diversă, este atât de denominații, este deosebit de important să clarificăm pentru fiecare dintre noi care este misiunea bisericii. Motivația bisericii în toate lucrurile este să trăiască pentru gloria lui Dumnezeu. În absolut toate lucrurile. Dar misiunea bisericii este să meargă până la marginile pământului și să predice Evanghelia. Iertarea păcatelor și pocăința în Domnul nostru Iisus Hristos. Desigur, noi ca biserică avem multe lucruri de făcut în interior. Stăruim în învățătura apostolilor, înfrângerea pâinii, împărtășia frățească, în legătura frățească și așa mai departe. Acestea sunt o formă sau sunt metode prin care biserica se pregătește înăuntru ca să iasă în afară. Misiunea bisericii rămâne aceeași de a ne duce la toate neamurile și a predica Evanghelia. Pasajul acesta a fost numit deseori Marea Trimitere. Unii teologi, unii frați, unii predicatori, într-o cheie ironică, tristă, sarcastică, au spus aceasta a devenit Marea Omitere. Multe persoane, nu zic că asta este mare omitere, dar unele persoane privesc textul acesta ca marea sugestie. Sunt multe sugestii pe care ni le dă Domnul Iisus Hristos. Mulțumim Domnului că El ne-a mântuit. Dacă vrem și să-L mărturisim din când în când, asta ține de noi. Dacă nu, nu e niciun fel de problemă. Marea sugestie. Nu, textul acesta rămâne în continuare pentru biserica adevărată a Domnului Iisus Hristos, Marea Trimitere. Și ca să vedem relevanța acestui pasaj pentru fiecare dintre noi, aș vrea să radiografiem puțin spiritul misionar al bisericii de astăzi. Și când spun al bisericii de astăzi, mă refer și particular. Vreau să mă analizez în seara aceasta pe mine și vreau să te analizezi tu în seara aceasta în lumina cuvântului lui Dumnezeu, să radiografiez atitudinea sau spiritul tău misionar. Și vedem dacă pasajul acesta este relevant sau nu pentru noi. Aș vrea să vă întreb câte persoane de la începutul anului au auzit din gura ta despre Domnul Iisus Hristos? Câte persoane au auzit din gura ta despre Domnul Iisus Hristos de la începutul anului? Nu săptămâna asta, de la începutul anului. Aș vrea să te întreb cât de des te rogi pentru mântuirea necredincioșilor? Cât de des faci lucrul acesta? Nu am întrebat dacă te rogi, ci cât de des te rogi. A ne ruga este respirația sufletului creștinului. El comunică cu Dumnezeu totdeauna. Aș vrea să te întreb ce procentaj din dărnicia bisericii, dacă știi, dacă nu știi,
E o problemă, pentru că trebuie să știi, ca membru responsabil al acestei adunări, dacă ești din această adunare sau dacă ești din altă adunare, ar trebui să fii interesat dacă adunarea din care tu faci parte împlinește misiunea principală pe care a dat-o Domnul Iisus Hristos. Și ar trebui, acum vă dau o temă de casă, ar trebui în adunarea generală să spui, frate, am vrea să știm și noi cât din banii pe care noi îi dăm în această adunare se duce către misiune. Acum, s-a făcut o statistică în America din dărnicia bisericilor evanghelice conservatoare. Nu vorbim de bisericile liberale care Dumnezeu știe în ce mai cred. 3% din dărnicia acestor adunări se duce către misiune. Vă întreb, având în vedere marea trimitere, marea responsabilitate, marele plan și program a Domnului Iisus Hristos de a dori ca vestea despre El să se ducă pe tot pământul, 3% este mult sau puțin? Extrem de puțin. Extrem de puțin. Cât credeți că din acest 3% sau din dărnicia bisericii se duce către locurile în care niciodată n-a ajuns Evanghelia? Acum vă întrebați, dom'le, acum într-o societate și într-o vreme în care este atâta tehnologie, ultra-tehnologizare, o mai fi oameni pe planeta asta care n-au auzit de Domnul Iisus Hristos? O treime din populația planetei nu au auzit numele Domnului Iisus Hristos. Unii zic că 2,3 miliarde de oameni, unii zic că 2,5, alții 2,7. Oricum, sunt peste 2 miliarde de oameni. Foarte, foarte mult. Știți când din dărnicia bisericii se duce către cei care n-au auzit niciodată de Domnul Iisus Hristos? 0,05. Către cei care n-au auzit niciodată despre Domnul Iisus Hristos. Și este o tragedie lucrul acesta. Este o tragedie lucrul acesta, pentru că arată falimentul bisericii în privința acestei mari lucrări pe care Domnul Iisus Hristos a pus-o pe umerii noștri. Care este ultimul accesoriu pe care l-ai sacrificat pentru a dărui în lucrarea misională? Care este ultimul accesoriu? Știți cât costă lucrul ăsta? Vreo 50 de milioane. Dacă într-o mă pot scuza că nu l-am cumpărat, eu l-am primit în dar. Dacă într-o dimineață, într-o duminică dimineață, frații ar fi spus, uite, fraților, v-aș ruga în loc să vă cumpărați un televizor cu diagonală de, spuneți, nu știu, 32? Așa? Banii ăia să-i dați la adunare în dimineața asta. Am auzit că unii frați acum de Paști vor să schimbe ceva. Ăia 30 sau 40 de milioane dă-i lucrarea misionară. Frate, cu ce drept îmi spui mie să dau banii mei, să-i dau în lucrarea misionare, să-i dau la adunare? Lucrul acesta ar trebui să fie normal. Dacă am înțeles că misiunea noastră ca adunare și ca indivizi este să ducem Evanghelia până la marginile pământului. Ce ai făcut, de exemplu, în Sfintele Sărbători de Paște, înainte de, în afară de a trimite mesajele astea foarte siropoase și, sau poze chicioase pe Facebook sau pe WhatsApp, ce ai făcut altceva pentru oamenii care nu-L cunosc pe Domnul Iisus Hristos și care chiar în aceste sfinte sărbători se înșeală pe ei înșiși și într-un mod amarnic și nu știu nimic despre adevărata lucrare răscumpărătoare a Domnului Iisus Hristos? Ce ai făcut? Sunt foarte multe lucruri pe care am putea să ne le punem ca sub formă de întrebare ca să ne analizăm spiritul misionar, spiritul misionar individual și al nostru ca adunare. Cred că concluzia este că în foarte multe locuri, în viețile foarte, foarte multor oameni, spiritul misionar este mort. Ori în comă. Pentru că timpul, banii noștri, interesul nostru, vorbele noastre, preocupările noastre, întâlnirile noastre, adunările noastre spun ceva despre seriozitatea cu care noi am privit această mare trimitere pe care ne-a dat-o Domnul Iisus Hristos. Acum aș dori în această seară să privim spre implicațiile învierii Domnului Iisus Hristos și bineînțeles una dintre marele implicații este această mare trimitere. Dar există ceva înainte. Haideți să privim două implicații ale învierii Domnului Iisus Hristos. Prima implicație este întâlnirea cu Hristos cel înviat. Descrisă la versetul 16 și versetul 17. Spune, cei 11 ucenici s-au dus în Galileea în muntele unde le poruncise Iisus să meargă. Așadar, primul lucru care este necesar înainte de a ne duce în lume este să ne întâlnim cu Domnul Iisus Hristos. Și bineînțeles, a nu spune despre Domnul Iisus Hristos s-ar putea să transmită un mesaj despre realitatea întâlnirii noastre cu Domnul Iisus Hristos. Toți cei care s-au întâlnit cu Domnul Iisus Hristos cel înviat au devenit după aceea misionari.
Asta înseamnă că dacă ai spune invers lucrurile, toți cei care nu spun nimic despre Domnul Iisus Hristos, cel mai probabil că nu s-au întâlnit cu El. Toți aceia care s-au întâlnit cu Domnul Iisus Hristos au primit putere de la Hristos și s-au dus să-L vestească pe Domnul Iisus Hristos. Asta este implicația învierii. Prima implicație a învierii este întâlnirea cu Hristos cel înviat. Și este interesant că Domnul Iisus Hristos alege, poruncește, rânduiește să se întâlnească cu ei într-un munte. Într-un munte. Acest leitmotiv se găsește foarte des în Evanghelia după Matei. Pe munte Domnul Iisus Hristos și-a revelat voia, de exemplu Matei capitolul 5 până la capitolul 7, da? Pe munte Domnul Iisus Hristos și-a revelat sfințenia când a fost ispitit de diavolul. Pe munte Domnul Iisus Hristos se întâlnea cu Dumnezeu în taina nopții. Pe munte El și-a revelat slava față de ucenici, da? Când s-a schimbat la față. Pe munte a descoperit lucrurile viitoare, Matei capitolul 24. Pe munte Domnul Iisus Hristos se duce și stă în părtășie cu Dumnezeu și ajunge în momentele acelea de agonie profundă în care acceptă voia Tatălui să meargă și să moară pentru cei păcătoși. Și pe munte, Domnul Iisus Hristos, nu la voia întâmplării, se descoperă ultima dată, probabil, ucenicilor săi. Pe munte face lucrul acesta. Această întâlnire este rânduită de Domnul Iisus Hristos. Și ucenicii nu s-ar fi întâlnit cu Hristos dacă nu s-ar fi dus unde, auziți, unde le poruncise Iisus să meargă. Trăim într-o eră în care avem atât de multă tehnologie. Și poate ți-ar fi mai ușor să stai acasă, în fotoliu, cu picioarele întinse, cu o ceașcă de ceai, de cafea, ferească Dumnezeu altceva, și să zici, decât să mă duc la biserică și să mă duc să văd fețele la câțiva bosunflați acolo, unii miroasă transpirație, unii nu știu cum, la ăla nu-mi place barba lui, la ăla nu-mi place părul lui, nu-mi plac ce muzica, nu-mi plac multe lucruri, nu-mi plac, mai bine stau acasă. Și stau în părtășie cu frații mei de pe internet, de la Beiuș. Ne înșelăm pe noi înșine dacă credem că ne putem întâlni cu Dumnezeu așa. Domnul Iisus Hristos ne-a lăsat clar revelat în cuvântul lui Dumnezeu, specific felul în care El vrea să se întâlnească cu poporul Lui. Și un mod principal în care Dumnezeu a ales să facă lucrul acesta este în părtășia sfinților, în adunare. Prin El și unii și alții, spune Apostolul Pavel în Efeseni capitolul 2, avem intrare la Tatăl într-un Duh, în adunare. Așa a hotărât Dumnezeu. Acolo le-a poruncit El să meargă și ei acolo s-au dus. Și pentru că s-au dus acolo, s-au întâlnit cu Domnul Iisus Hristos, toți care s-au dus acolo. Există un fel de experimentare a prezenței lui Dumnezeu în părtășia adunării pe care nu o putem avea decât aici și nicăieri în altă parte. Și asta nu are nimic de a face cu a face parte dintr-un cult sau dintr-o denominație. Zici, ăștia vor să mă înregimenteze. Nu are de a face cu așa ceva. Are de a face cu faptul că credincioșii s-au strâns ca adunare locală și Hristos a rânduit să se reveleze poporul Lui acolo și nu în altă parte. Dumnezeu este tot prezent. Hristos este pretutindeni. Se descoperă de multe ori în locuri nebănuite, negândite de noi. Dar El a hotărât ca manifestarea specială față de copiii săi, față de poporul său să fie în adunare. Uitați-vă care sunt reacțiile întâlnirii cu Hristos. Versetul 17. Când l-au văzut ei, ei s-au închinat. Acum, permiteți-mi să fac câteva comentarii legate de închinare. Mai ales că trăim într-o eră în care, cel puțin generația mea, este foarte înamorată după acest duh al închinării. Toți vor să se închine, vor să se închine. Foarte interesant lucrul acesta că oamenii vor să se închine. Închinarea este o reacție la revelația de sine a lui Dumnezeu. Eu nu mă pot închina sau așa într-un fel de stare din asta yoghină, pseudo-creștină, spun, aștept să mă închin, să intru în spiritul închinării. Aia nu este închinare. Încerc să mă golesc de minte, ajutați-mă. Cântați ceva ca să mă pot decupla, să pot să intru în închinare. Aia nu este închinare. Închinarea întotdeauna este o reacție la revelația de sine a lui Dumnezeu. Când Hristos a vorbit, oamenii s-au închinat. Și dacă ar fi interesant să luați toată Evanghelia după Matei, să căutați toate momentele în care cineva s-a închinat. Luați cu magii care vin la Ierusalim și nu se închină lui Irod. Ajung la Betlehem, văd pe Iisus și ei înțeleg că El este împăratul regele iudeilor și s-au închinat. Și s-au închinat. Când Hristos face vindecări și descoperă puterea și slava, ei s-au închinat. Când Hristos potolește marea, ucenicii rămân stupefiați cu privire la puterea supranaturală a Domnului Iisus Hristos asupra naturii, asupra universului și s-au închinat.
Și mergi tot așa, Evanghelia după Matei, se întâlnește Domnul Iisus Hristos cu femeile când învie, femeile când văd pe Hristos înviat, s-au închinat. S-au închinat. Și ajungi în momentul acesta când din nou toți ucenicii îl văd pe Domnul Iisus Hristos și s-au închinat. Și în Evanghelia după Matei, la un moment dat, se face diferență între aruncarea la pământ, care uneori era un gest de plecăciune față de cineva, dacă doreai un lucru de la el, plecarea la pământ în fața cuiva și închinarea. Au fost persoane care, spune Scriptura, s-au plecat înaintea lui și s-au închinat. S-au plecat înaintea lui și s-au închinat. Foarte ciudat pentru mine, discut cu foarte mulți tineri, oameni, și văd că este un fel de reînviere a ereziilor îngropate de vreo 1700 de ani cu privire la dumnezeirea Domnului Iisus Hristos. Unele persoane încep să nu mai creadă, din biserici baptiste, pentecostali, care sunt membri în biserici baptiste, nu mai cred în dumnezeirea Domnului Iisus Hristos. Dacă Hristos n-ar fi Dumnezeu, acesta este cel mai blasfemiator act împotriva lui Dumnezeu. Ca ucenicii lui să se închine lui. Dacă Hristos nu este Dumnezeu, Hristos trebuia să spună: hei, eu nu sunt Dumnezeu. V-ați ieșit din minți? Nu vă închinați mie, închinați-vă lui Dumnezeu. Închinați-vă lui Dumnezeu. Dar el nu face lucrul acesta. Când Toma face declarația aceea, se închină Domnul Iisus Hristos și face declarația aceea: Domnul meu și Dumnezeul meu. Hristos trebuia să spună: Toma, asta este cea mai mare blasfemie pe care am auzit-o în 3 ani și jumătate de când mi-am început lucrarea. Domnul Iisus nu spune lucrul acesta. El acceptă lucrul acesta. Și mergi treptat, treptat și ajunge în Apocalipsa, capitolul 4, unde în sala tronului orice făptură se închină înaintea lui Dumnezeu Tatăl, și când treci în capitolul 5, în fața tronului lui Dumnezeu, toată suflarea, din cer, de pe pământ, de sub pământ, se pleacă înaintea Mielului și dau slavă Mielului, adică Domnului Iisus Hristos. Dacă Hristos n-ar fi Dumnezeu, asta este cea mai blasfemiatoare scenă descrisă în toată Sfânta Scriptură. Ei s-au închinat Domnului Iisus Hristos pentru că au înțeles că Hristosul înviat este Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu din Dumnezeu adevărat, întrupat și care acum este înviat prin puterea lui Dumnezeu. Închinarea nu ține de locații, nu ține de sentimente, nu ține de muzică, nu ține de organizare. Închinarea ține de perceperea Hristosului înviat. În orice moment în care adunarea, prin cântare, prin rugăciune, prin predicare, vede ceva din frumusețea Domnului Iisus Hristos și reacționează, ea se închină. Când nu vede nimic, ea nu se închină. Dacă închinarea ține de muzica noastră sau de organizarea noastră sau de pregătirea noastră sau de locurile bine, dacă închinarea ține de fratele care slujește la lumini, stinge lumine că altfel nu mă pot închina, de fratele care slujește la fumuri, dă drumul la fum că eu nu mă pot închina. E prea multă lumină aici. Dacă închinarea ar ține de asta, înseamnă că primele secole de creștinism, nimeni nu s-a închinat. Pe câmpuri, în catacombe, în peșteri, fugăriți, urmăriți, în arenele romane, nimeni nu s-a închinat. Noi în secolul 21 am descoperit închinarea, pentru că avem atâta tehnologie ca să ducem oamenii în închinare, chiar folosim expresia să ne ducă în închinare. Nimic nu te poate duce în închinare decât revelarea Hristosului înviat. Dacă El nu te duce în închinare, tot ce ai experimentat acolo este fals, este o mega înșelătorie. Este o mega înșelătorie. De aceea cântarea, ca să fie închinare, trebuie să-L prezinte pe Hristos. De aceea rugăciunea, care, ca să fie închinare, trebuie să fie o rugăciune după Sfânta Scriptură și să fie către Dumnezeul adevărat, care îl descoperă pe Dumnezeu adevărat. De asemenea, predicarea, ca să fie închinare, o formă de închinare, trebuie să fie o prezentare a lui Dumnezeu. O prezentare a lui Dumnezeu. Întotdeauna reacția naturală în Sfânta Scriptură, revelarea de sine a lui Hristos, a fost închinarea. Asta este prima noastră responsabilitate. Este prima noastră responsabilitate. Apoi spune Scriptura că unii s-au îndoit. Și interesant că de data asta Domnul Iisus nu-i mai mustră. Speculează unii de ce s-au îndoit. Că nu erau siguri că e Domnul Iisus Hristos, că era la depărtare, că după aceea spune Iisus s-a apropiat de ei. Unii spun că s-au îndoit pentru că nu știau cum să reacționeze față de Iisus în postura de Hristos înviat acum. Alții spun că s-au îndoit pentru că le era rușine de falimentul lor, de lepădarea lor și așa mai departe. Nu prea contează de ce s-au îndoit, e clar că Domnul Iisus Hristos s-a apropiat de ei și a spulberat îndoiala. Da, a spulberat îndoiala acolo. Sunt câteva persoane cu care sunt în legătură și care au îndoieli cu privire la creștinism. Și zic, uite, vine la adunare. Dar ce se poate întâmpla acolo la adunare? Dom'le, vine până la adunare. Vine până la adunare. Nu, că eu am auzit argumentele. Eu nu ți-am spus să vii să-ți dau argumente. Ți-am spus să vii la adunare. Pentru că Hristos a ales să se reveleze în închinarea sfinților. În închinarea sfinților. Hristos pulbere îndoiala.
Aceasta este întâlnirea cu Hristos, este prima implicație a învierii, întâlnirea cu Domnul Iisus Hristos. Și aș vrea să te întreb cu cea mai mare seriozitate în după-amiaza aceasta dacă te-ai întâlnit cu Domnul Iisus. Dacă nu te-ai întâlnit cu Domnul Iisus Hristos, s-ar putea să fii un creștin dogmatic, un creștin care ai câteva idei în mintea ta la care ții, dar care vei sfârși în iad. Pentru că reacția naturală a întâlnirii cu Hristos înviat este închinarea. Un om care înțelege cine este Domnul Iisus Hristos, nu-L tratează pe Hristos ca pe prietenul lui, ca pe cel care poate rezolva toate problemele, ci este un om care se supune suveranității domniei Domnului Iisus Hristos. Și iese din momentul întâlnirii cu Hristos un închinător. Asta e primul lucru care este el. Vreau să te întreb dacă te-ai întâlnit cu Domnul Iisus Hristos. Dacă Dumnezeu să-ți dea harul ca în seara aceasta să-L întâlnești. Amin. A doua implicație și ultima a învierii Domnului Iisus Hristos este însărcinarea pe care Domnul Iisus Hristos o dă, da? Ceea ce a ajuns să fie numit Marea Trimitere a devenit Marea Omitere și pentru unii a devenit Marea Propunere sau Marea Sugestie. Domnul Iisus Hristos prezintă trei elemente fundamentale ale acestei însărcinări. În primul rând, puterea Lui. Iisus s-a apropiat de ei, a vorbit cu ei și le-a zis: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Acesta este un lucru fundamental. La baza misiunii pe care ne-a dat-o Domnul Iisus Hristos este autoritatea Lui, puterea Lui supranaturală. De aceea oamenii L-au urât pe Domnul Iisus Hristos și după înălțarea Lui la cer, când a început să fie proclamat. Ei spun că este alt domn decât Cezarul. Pentru că ei proclamau pe Domnul Iisus Hristos ca domn. Pentru aceea i-au omorât, pentru aceea i-au persecutat. Dar asta am fost chemat să proclamăm. Puterea suverană, universală a Domnului nostru Iisus Hristos. Pe baza acestei puteri pe care El o are, Domnul Iisus Hristos, în cer și pe pământ, noi facem lucrarea misionară. Cu alte cuvinte, noi știm că dacă ne-am duce în cele mai întunecate locuri din punct de vedere spiritual de pe pământul acesta, Hristos are autoritate și putere acolo. Hristos poate în cele mai adânci văgăuni ale diavolului să elibereze oameni de păcat, să-i mântuie, să-i ierte și să-i scape de iad. Noi credem și știm lucrul acesta și de aceea ne ducem cu curaj în locurile acelea. De aceea ucenicii Domnului Iisus Hristos s-au dus acolo. Pentru că au crezut în puterea suverană, universală a Domnului Iisus Hristos. În cer și pe pământ. Nu există niciun loc de pe planeta aceasta în care Domnul Iisus Hristos să nu poată interveni cu putere supranaturală. Și să facă vindecarea sufletului, să mântuiască, să elibereze. Nu există un asemenea loc. De asemenea, vedeți că Domnul Iisus deține această putere. Zice că toată puterea mi-a fost dată, da? Toată puterea mi-a fost dată, este al Domnului Iisus Hristos. El o deține, iar dacă citiți Evanghelia după Luca, pasajul paralel, vorbește despre așteptarea pe care, în care ucenicii trebuiau să stea până vor fi îmbrăcați cu putere de sus. Domnul Iisus Hristos nu renunță la puterea Lui. El rămâne acela care deține puterea. Însă El își deleagă această autoritate ucenicilor Lui. Acum, în vremurile mele de rătăcire spirituală, am umblat prin foarte multe locuri și am fost la foarte multe întâlniri din astea religioase, bineînțeles, evanghelice, ezoterice, mistice, în care am văzut foarte mulți oameni care strigau la Dumnezeu după putere. Doamne, vrem putere! Nu vreau să văd, asta e foarte lejer ce v-am arătat, da? Oamenii care strigă din toată puterea, Doamne, vrem putere. Umplă podeaua de lacrimi și de transpirație, strigând la Dumnezeu după putere. Dar mulți dintre ei sărmanii habar nu au după ce strigă. Habar nu au după ce strigă. Dacă le trage de mine și l-ai întrebat, și am făcut proba asta. Auzi, dar pentru ce vei putere? O, Biblia spune că El ne va îmbrăca cu putere. Dar pentru ce să-ți dea El putere? Eu cred că Domnul Iisus deține toată puterea, eu cred că Domnul Iisus Hristos deleagă putere, că vrea să facă lucrul acesta, că îl face cu foarte mulți oameni, dar trebuie să știi pentru ce. Domnul Iisus Hristos nu ne-a dat nouă puterea să o avem noi la palmares, să o avem noi în buzunar și să facem scamatorii cu puterea lui Dumnezeu și să facem demonstrații cu puterea lui Dumnezeu. Niciodată așa ceva. Domnul Iisus Hristos își comunică puterea, își dă puterea în funcție de termenii Lui, de voia Lui, de misiunea Lui, de programul Lui, de planul Lui. Și doar așa. El nu-și dă puterea în condițiile noastre. El nu-și dă puterea în condițiile noastre. Creștinismul, în esență, este o religie a supranaturalului. Dacă ar fi să ne uităm câteodată în oglindă, în oglinda spirituală și să ne uităm la fața lăuntrică a sufletelor noastre, am recunoaște de multe ori că suntem schimonosiți, suntem obosiți, suntem apăsați. Și dacă ar fi să vizualizați puțin ziua aceea în care vom ajunge în împărăția lui Dumnezeu,
Așa mă imaginez eu pe unii, că prima cameră la care ar intra cei mai mulți creștini ar fi aia de reanimare. A ajuns cotonogistorul, Doamne, am venit de pe pământ, bine că ne-ai răpit, nu mai putem. Și nu asta a intenționat Hristos pentru noi. Iar toată puterea mi-a fost dată mie în cer și pe pământ. Așteptați până veți fi îmbrăcați cu putere de sus. Acea putere a lui Dumnezeu, acea putere inimaginabilă, acea putere infinită a fost pusă la dispoziția creștinilor ca să facă lucrarea lui Dumnezeu. Lucrarea lui Dumnezeu se poate face doar prin puterea lui Dumnezeu. Pragmatismul, activismul, ingeniozitatea, imaginația omului nu are nimic de adăugat la lucrarea lui Dumnezeu. Puterea lui Dumnezeu este necesară pentru lucrul acesta. Aminteam de pasajul paralel din Luca care spune așa, Luca 24:47, și să se propovăduiască tuturor neamurilor în numele Lui pocăința și iertarea păcatelor începând din Ierusalim. Versetul 49. Și iată că voi trimite peste voi făgăduința Tatălui meu, dar rămâneți în cetate până veți fi îmbrăcați cu putere de sus. La baza lucrării misionare este puterea lui Dumnezeu. Mulți dintre noi n-am experimentat puterea lui Dumnezeu pentru că niciodată nu ne-am deschis gura să spunem ceva despre Domnul Iisus Hristos. De asta n-am experimentat puterea lui Dumnezeu. El a dat puterea lui bisericii. Biserica are puterea lui Dumnezeu, are prezența lui Dumnezeu. Dar ea se manifestă când facem ceea ce ne-a poruncit Dumnezeu. Al doilea pilon al acestei lucrări este planul pe care îl are Domnul Iisus Hristos. Care e esența planului? Uitați ce spune Scriptura. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Esența planului este să facem ucenici. Da? Dar observați primul verb, zice versetul 19, duceți-vă. În original și unele traduceri ale Bibliei, cuvântul acesta este prezentat la gerunziu că așa este în original. Ducându-vă, faceți ucenici. Verbul principal este faceți ucenici. Ducându-vă, adică ea de la sine înțeles că noi ne vom duce în toată lumea. Și ucenicii au făcut lucrul acesta, s-au dus în toată lumea, da? Sunt două moduri în care noi putem să împlinim această misiune. Să ne ducem în lume ca vocație, da? Să ne luăm vocația aceasta, mă duc misionar, mă duc evanghelist. Sau în al doilea rând să împlinim această misiune fiind medici, învățători, fiind sudori, fiind mecanici sau ce suntem noi. Și acolo un loc de influență în care ne-a lăsat Dumnezeu să-L mărturisi pe Domnul Iisus Hristos. Când vine la și vede ce frumos pui tu roata la mașină și ce atent ești, zice, o, tu ești un om foarte interesant. N-am mai văzut pe cineva care să pună, să echilibreze așa de bine roțile. Ce se întâmplă cu tine? Eu cred în Domnul Iisus Hristos, cred în iertarea păcatelor prin sângele Lui. Ești mântuit? Nu! Trebuie să fii mântuit! Zice unii, cum să deschid o discuție cu cineva despre Domnul Iisus Hristos? Foarte simplu! Am zis la Penny, cum poți să deschideți discuție despre Domnul Iisus Hristos? Doamne, ce mere frumoasă a creat Dumnezeu când se le cântărește. Și asta uite foarte ciudat la tine. Și ai deschis o discuție despre Domnul Iisus Hristos. E foarte simplu. Este foarte simplu. Putem și suntem chemați să folosim vocația noastră seculară pământească ca o platformă pentru a vesti Evanghelia. De asta Dumnezeu ne-a chemat în locuri diferite, cu vocații diferite, pentru ca să atingem oamenii din jurul nostru. Nimic nu este la întâmplare. Nimic nu este la întâmplare. Nimeni nu-ți spune să renunți la munca ta și să te duci să-ți iei o cutie trainică, să te duci în mijlocul Timișoarei, poate unii se chemați la asta, și să începi să provodești Evanghelia și tot să facem asta. Nu! Ci în locul în care ești, în cercurile tale de influență, să-L vestești, să-L mărturisești pe Domnul Iisus Hristos. Observați că Domnul Iisus nu spune aici, duceți-vă și faceți mântuiți din toate neamurile, pentru că mântuirea este a Domnului. Noi nu putem să mântuim pe nimeni. Noi nu putem să mântuim pe nimeni. Și lucrul acesta trebuie să ne elibereze de această împovărare, această împovărare care vine odată cu observarea insuccesului din punct de vedere numeric. Uneori nu vedem rezultatele pe care le vrem. Și lucrul acesta se poate să înceapă să ne împovăreze foarte puternic. Dar Dumnezeu ne-a dat daruri diferite, oportunități diferite, măsuri diferite ale credinței noastre. Noi trebuie să-L mărturisim pe Hristos și rezultatele sunt în mâna lui Dumnezeu. El nu ne-a chemat să facem mântuiți. Pentru că numai El poate mântui oamenii. Noi suntem chemați să-L mărturisim pe Domnul Iisus Hristos. De asemenea, faptul că Dumnezeu ne-a chemat să facem ucenici, nu mântuiți, ar trebui să ne elibereze total de orice mentalitate din care decurg toate metodologiile astea false, care se bazează pe convingerea că putem să facem ceva să mântuim noi oameni. Dacă am aplicat metoda asta, sigur ar fi foarte mulți oameni mântuiți. Și lucrul acesta a dus, din păcate, la aceste metode de manipulare masă a oamenilor. În care mulți predicatori, mulți evanghelici fac tot felul de ischibiții ca să vadă numere, ca să vadă rezultate. Nu suportă insuccesul din punct de vedere numeric.
Lucrul acesta trebuie să ne elibereze. Hristos nu ne-a trimis să mântuim noi oameni. Pentru că nu putem să facem lucrul acesta. El ne-a trimis să facem ucenici din aceea pe care El îi mântuiește în urma mărturisirii noastre. Asta ne-a chemat Hristos să facem. Responsabilitatea aceasta de a face ucenici este o responsabilitate permanentă. Este adevărat că noi avem iarna, nu? Iarna avem aceste săptămâni de evangelizare. Nu zic că sunt rele. Dar dacă ăsta e modul principal în care biserica face evangelizare, este tragic. Ce se întâmplă în restul anului? Dumnezeu nu a spus niciodată, Hristos nu a spus niciodată, fii atent, vă dau o formulă ca să scăpați de responsabilitatea asta. Faceți o colectă, plătiți 7 zile pe an niște evangeliști, ei evangelizează în biserică și restul anului, 360 sau 305, 7 sau 8 de zile, n-aveți stres, tată. Nu-i fain? Vă preocupați numai de lucrurile voastre. Hristos n-a spus niciodată lucrul ăsta. Lasă săptămâna aia de evangelizare, dar nu ăla este modul primar în care noi trebuie să-L mărturisim pe Domnul Iisus Hristos. Că evanghelistul care vine aici iarna nu se poate duce la colegii tăi de muncă. Nu se poate duce la copiii tăi, la soția ta, la soțul tău, la prietenii tăi, la vecinii tăi. Nu se poate duce. Nu ajunge nimeni acolo decât tu. De asta te-a lăsat Dumnezeu pe tine acolo. De asta te-a lăsat pe tine acolo. Dumnezeu. Unii privesc la textul acesta și spun, dar oare nu Domnul Iisus Hristos dă marea trimitere ucenicilor săi? Eu te întreb, tu ești ucenic? Dacă da, marea trimitere este și pentru tine. Dar tu vei spune, dar totuși a dat ucenicilor săi, nu mi-a dat 1000. Când citești Cartea Faptelor Apostolilor, vezi din capitolul 2, apoi în capitolul 4, că Biserica Domnului Iisus Hristos a înțeles că această mare trimitere este pentru fiecare individ care făcea parte din biserică. Vă citesc, de exemplu, în capitolul 4. După ce s-au rugat ei, versetul 31, s-a cutremurat locul unde erau adunați, asta e toată biserica. Toți s-au umplut cu Duhul Sfânt și vesteau cuvântul lui Dumnezeu cu îndrăzneală. Fiecare și-a înțeles această responsabilitate de a-L vesti, de a-L comunica, de a-L prezenta pe Domnul Iisus Hristos. Asta este esența marii trimiteri, să facem ucenici, să facem ucenici. Uitați-vă, extensia planului Domnului Iisus Hristos. Zice El, duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile. El n-a zis să ne preocupăm numai de noi. Dumnezeu este preocupat și de alții. S-ar putea să fie o veste ciudată pentru unii. Cum ne-am început să gândim ca evrei? Noi suntem biserica Domnului, suntem poporul Domnului, ceilalți, păcătoși ăștia, lumea asta care o să se ducă la pierzare. Da, dar El ne-a trimis în lume, la lumea asta, ca să nu se ducă la pierzare. Asta e perspectiva pe care eu trebuie să o am. Asta e responsabilitatea mea, să mă duc și să-L mărturisesc pe Domnul Iisus Hristos, ca și ei, la fel cum am fost eu pierdut odată, ca și ei pierduții să fie mântuiți. Domnul Dumnezeu este interesat și de alții. Din păcate, biserica a dezvoltat această mentalitate de siloz, de ghetou. Parcă ne-am făcut într-un fel mănăstirile noastre baptiste, le-am fortificat, ne-am făcut confort în ele, avem acustică bună, scaune bune, vizibilitate bună. Și stăm aici și ne bucurăm de Dumnezeu. Ce frumos e, nu? La câte un foc din ăsta spiritual. E bine că facem lucrul acesta. Nu vreau să subliniez ceea ce am spus la început. Dar Dumnezeu a hotărât ca pregătirea de aici să se manifeste în afară. Dumnezeu n-a vrut ca experimentarea Hristosului cel înviat să fie doar în interior. Ci El a vrut ca să le experimentăm și în exterior. Și în exterior. Este adevărat că nu putem merge fiecare dintre noi până la marginile pământului. Dar putem să fim mâinile care îi sprijinesc pe cei care se duc acolo. Și aș vrea să luați cu cea mai mare seriozitate această statistică tragică care arată cât de puțină implicare există din partea adunărilor pentru cei care se duc până la marginile pământului. Da? Esența planului lui Hristos este să facem ucenici, extensia este până la marginile pământului și uitați-vă care sunt etapele. El spune așa, duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh și învățați-i. În original este și învățându-i. Astea sunt cele două etape. Botezându-i și învățându-i. Botezul este un act inițiator, nu-i capătul drumului. Multe persoane spune, m-am botezat în data de 15 mai 2007 și au scris aici pe Biblie și spune, am încheiat-o. De acum puneți-mă într-un fel de stare din asta de adormire și mă anunțați când vine Domnul, ca să merg și eu cu voi acasă. M-am rezolvat, m-am botezat. Botezul este un act inițiator, botezându-i și învățându-i. Botezul este doar începutul, da? Pe cei pe care îi botezăm trebuie să-i ucenicizăm. Botezul este un act public, oficial, prin care arătăm că vrem să fim ucenicii Domnului Iisus Hristos, să reprezentăm pe Hristos. Să reprezentăm pe Hristos. De aceea Scriptura vorbește despre botez în relație cu ucenicia. În perioada bisericii primare, cei care se botezau nu făceau
doar o zi de sărbătoare din ziua botezului. Ci botezul era o declarație de război față de sistemul iudaic, față de sistemul păgân. Nu mai suntem de-a voștri. Mântuiți-vă din mijlocul acestui neam păcătos. Asta spune Petru după ce vorbește despre botez. Separați-vă de ei. Era o declarație de război. Voi nu sunteți buni, ce spune Dumnezeu e bine. Religia iudaică nu mai este bună, ce spune Dumnezeu prin biserică este bine. Asta era o declarație de război. Mulți au suferit, au fost dezmoșteniți, au fost omorâți, au fost dați afară din sinagogi. Asta însemna pentru ei botezul, un act public, oficial, de separare de lume, de alipire față de biserică, de atașare față de slujitorii care sunt în biserică și față de Evanghelia pe care o predicau oamenii aceștia. Și textul acesta ne arată cine poate fi botezat. Nu poate fi botezat cel care a ajuns la 18 ani și vrea și el să intre în lotul tinerilor. Dom'le, așa se face la 18 ani, nu mă duce la ortodox sau la catolic. Nu, trebuie să mă botez și eu. Nu de asta se face botezul. Nu ei trebuie să boteze. Cine trebuie să boteze? Uitați cine trebuie să boteze. În primul rând trebuie să boteze cei care acceptă autoritatea slujitorului care face lucrul acesta. Da? Ucenicul trebuia să ducă în toate neamurile, să-i boteze pe oameni în numele Tatălui și al Fiului și al Duhului Sfânt și să-i învețe. Adică eu când mă botezam, acceptam pe slujitorul acela care mă boteza, pentru că el trebuia după aceea să mă învețe. De asta nu te poți boteza la Ploiești dacă vrei să fii parte din Biserica Emanuel. Te botezi în locul în care vrei să stai sub autoritatea acelor slujitori care după ce te-au botezat trebuie să te învețe. Asta e condiția botezului. O persoană care acceptă autoritatea slujitorilor care te botează. Doi, o persoană care acceptă intrarea în ucenicie. Botezați-i și învățați-i. Dacă nu vrei să fii ucenicul Domnului Iisus Hristos, nu te boteza. Au fost nenumărate persoane cărora le-am spus vreau să mă botez ca să mai fac și lucrul ăsta ca să am siguranța mântuirii. Nu te boteza. Vrei să fii ucenicul Domnului Iisus? Eu vreau să fiu sigur de mântuirea mea. Vrei să fii ucenicul Domnului Iisus? Vrei să semeni cu El? Vrei să înveți de la El? Vrei să trăiești cum îți spune El? Cel care se botează acceptă să intre în ucenicie. Acceptă să fie o persoană care învață de la altcineva. Care este educată spiritual. În al treilea rând, o persoană care se botează trebuie să fie o persoană care vrea să păzească toate poruncile Domnului Iisus. Zice, botezați-i și învățați să păzească tot ce v-am poruncit. Cu alte cuvinte, persoana care se botează acceptă autoritatea cuvântului lui Dumnezeu. El vrea să asculte de tot ce spune cuvântul lui Dumnezeu. O persoană care se botează este o persoană care trebuie să se lipiască de grupul ucenicilor. Fapte capitolul 2. Toți cei care au primit cuvântul s-au botezat și la numărul ucenicilor s-au adăugat aproape 3000 de suflete. S-au botezat și s-au adăugat la numărul ucenicilor. Botezul este poarta de intrare în biserica locală. Nu vrei să faci parte din biserica locală? Nu te boteza. Vrei să faci parte din biserica asta locală? Nu te boteza nu știu pe unde. Prin locurile astea sfinte, meca creștină care s-a inventat în țara asta, mai multe locuri. Am dus să mă botez acolo, că cine știe ce-o fi acolo. Du-te și te botează în biserica din care vrei și din care poți să faci parte. O persoană se botează ca să se alipiască grupul ucenicilor. Și o persoană care se botează trebuie să fie o persoană care îl acceptă pe Dumnezeu Scripturilor și lucrarea sa mântuitoare. Botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Citiți Sfânta Scriptură și vreau să fiți atenți, să faceți poate un studiu personal doar pe lucrul acesta, să observați de câte ori numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt apar împreună. Ca cei care au făcut lucrarea mântuitoare. Tatăl a plănuit lucrarea mântuirii, Domnul Iisus Hristos a procurat la crucea de la Golgota o mântuire desăvârșită, o răscumpărare veșnică, iar Duhul Sfânt este acela care aplică această lucrare sufletelor pierdute. De aceea botezul care arată moartea și învierea noastră împreună cu Domnul Iisus Hristos trebuie să se facă în numele dumnezeirii care a făcut în mod desăvârșit lucrarea aceasta mântuirii. De asta mă botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Dacă nu crezi în Dumnezeul acesta și dacă nu ai acceptat mântuirea acestui Dumnezeu prin Evanghelia pe care El a lăsat-o pe pământ, atunci nu trebuie să te botezi. Asta e prima etapă a uceniciei, da? Botezul, a doua etapă este, bineînțeles, această învățare. Trăim într-o vreme, și am depășit deja timpul, dar voi încheia imediat. Trăim într-o vreme în care oamenii zic, domnule, ce e atâta teorie? Noi vrem acum practică. Noi vrem practică. Uitați, Domnul Iisus Hristos nu vede o tensiune între teorie și practică. El spune, și învățații să păzească. Există o legătură între învățătură și păzire. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Vedeți? Cuvântul lui Dumnezeu nu este pentru noi o sugestie.
Cuvântul lui Dumnezeu este pentru noi o poruncă. Credincioșii nu au cuvinte cu roșu, cuvinte cu verde, cuvinte cu galben. Că zic că astea sunt mai importante, astea sunt mai puțin importante. Există un fel de marcionism. Ăsta e un eretic care a trăit acum mulți ani. Dar pentru că oamenii nu mai citesc literatura patristică, au început să dezgroape cu ajutorul diavolului și lucrătorilor lui vechi erezii și să creadă în ele. A, noi vrem numai cuvintele Domnului Iisus. A, mie îmi place de Apostolul Pavel. Mie îmi place mai mult de Iacov. Mie nu-mi place de nimeni, am numai câteva versete preferate. Ei spune, învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și ultimul element al acestei misiuni, da, avem puterea Domnului Iisus, planul Domnului Iisus și prezența Domnului Iisus. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Amin. El ne promite prezența Lui. Și prezența Lui s-a manifestat nu prin faptul că ucenicii au scăpat de toate greutățile, ci dimpotrivă că în mijlocul greutăților și persecuțiilor crunte pe care le-au experimentat, că în gurile fiarelor din arelele romane, Domnul Iisus Hristos și-a manifestat prezența față de ei și au putut să se închine chiar și acolo. Și dacă ai diabet, și dacă ți-o tăiat mâna, și dacă ți-ai pierdut copilul, și dacă ți-ai pierdut soțul, și printr-o grămadă de greutăți prin care trecem noi credincioșii și de care Dumnezeu nu vrea să ne scape din ele, ci vrea să trecem prin ele, experimentăm puterea, prezența Domnului Iisus Hristos. Această prezență a fost legată de această mare trimitere. Haideți în această seară să primim cu cea mai mare seriozitate această lucrare și fiecare dintre noi în mod particular și ca adunare să ne luăm responsabilitatea aceasta pe umerii noștri. Și niciunul dintre noi nu vom fi dezamăgiți de ceea ce va face Dumnezeu prin noi. Amin.